de zi? Sunt observații la ordinea de zi? Dacă nu sunt un avort, cine este pentru? Sunt observații? Ok. Nu am observat. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Am înțeles, avem trei ați. Înainte de a intra în ordinea de zi, dacă sunt observații la procesele verbale ale ședințelor anterioare din luna septembrie, și am să iau punctual, dacă sunt observații la procesul verbal de la ședința extraordinară de la 1 septembrie. Dacă nu sunt observații, supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Observații la procesul verbal de la ședința din 9 septembrie. Cine este, dacă sunt observații? Dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține. Observații la procesul verbal din data de 15 septembrie. Dacă nu supun la vot, cine este pentru? Abține. Împotrivă, nu este bine. Observații la procesele verbale, la procesul verbal din 19 septembrie. Dacă nu supun la vot, cine este pentru? Împotrivă. Abține. Observații la procesul verbal din 21 septembrie. Nu spun. Cine este pentru? Împotrivă. Abține. Observații la procesul verbal din 26 septembrie. Nu sunt. Cine este pentru? Împotrivă. Abține. Nu sunt. Intrăm în ordinea de zi. La primul punct este proiectul de hotărâre pentru aprobarea regulamentului privind gestionarea deșeurilor, rezultate numai executării lucrărilor de construcții pe teritoriul administrativ al municipiului de Comești. Are cuvântul domnul secretar pentru a prezenta referatul de aprobare. În îndeplinirea atribuțiilor cele din Consiliul Local trebuie să adopte să dispună măsuri necesare pentru asigurarea participării cetățenilor, a instituțiilor publice și agenților economici cu sau fără personalitate juridică la realizarea acțiunilor de înfăptuire și păstrare a curățenii, de respectarea normelor de protecție a mediului în interiorul localităților și în afara acestora. Punerea în aplicare a regulamentului va asigura un control mai riguros al gestionării deșeurilor din construcții și desfințării pe raza municipiului Omești pe întreg circuitul de gestionare, de la producerea și colectare până la depozitare și eliminarea în condiții legale. Față de cele prezentate, vă rugăm să analizați aprobarea proiectului de hotărâre în forma prezentată. Mulțumim. Raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 2. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, vă rog, comisarul. Am dat o mică sugestie pentru a cunoaște cei care vor produce aceste deșeuri, o informare cum ar trebui să ajungă acestea selectiv la punctul de depozitare. Să nu se întâmple cum se întâmplă și acum, dar după care este clar, cele acolo le trimit înapoi, dacă ar fi informare, știu, de o pagină, maxim. S-au făcut informare. La astfel de lucruri n-am văzut. Sau în asociații, sau... Am găsit o variantă mai facilă și pentru cei care nu au văzut pe internet sau să asculte... Dar să știți că în cea mai mare parte le primesc așa și le sortează. Am văzut cei care sunt primiți și acolo și atunci să le selectez după ce le-a adunat la urmă, altul nu le duce. Da, nu, că nu le aduc, deci care sunt trimiși înapoi, care chiar aduc amestecat cu gunoi menajer, adică sunt și situații în care se spune clar, deșeuri din construcții sau deșeuri voluminoase. Așa de din construcții și acolo sunt separat. Utilizabile sau nu? Mulți, acolo unde se întâmplă să amestece cu gunoi menajer, mai sunt situații. Dar în rest... Nu am ales așa, putea să fac chestia. Da, noi am spus că trebuie adus ușor selectarea. Adică nu pui internită la un loc cu cărămidă sau polistiren. El trebuie puțin selectat, adică și noi îi depozităm selectat, sunt anumite internitare, un regim special. Nu sunt ceasă de două, sunt ceasă de două. Dar muncesc că ai noștri. Asta, sunt ceasă de noștri. Da. Noi tot am informat treaba asta, că el trebuie să ajungă cât de cât selectate. Nu știu. Dar v-am spus, sunt situații în care să ajung după un gunoi menajer la un loc. Sunt o formă mai ușoară de informat. Mulțumim. Dacă nu mai sunt discuții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Cine este împotrivă?
aprobarea sprijinului financiar pe anul 2022 acordat unităților de curs din municipiul Onești în bugetul local al municipiului Onești. Are cuvântul domnul secretar. Conform prevederilor aprobate din hotărârile de Consiliu, Facultatea Legislativă va aproba valoarea sumelor alocate pentru fiecare unitate de cult, în limita bugetului aprobat în anul respectiv, cu această destinație, pe baza propunerii primarului municipiului Onești pentru unitățile de cult, pentru care Comisia de Evaluare a validat cercurile de acordare a sprijinului financiar. Astfel, conform procesului verbal al Comisiei de Analiză și Verificare a cererilor, pentru sprijinul financiar solicitare de prioritățile de cult din municipiul Onești a fost declarat eligibil în număr de 7 unități de cult, iar sumele propuse spre alocare pentru fiecare unitate de cult sunt cele menționate în documentele înaintate. Față de cele prezentate, vă rugăm să analizați și să aprobați proiectul unde vă prezentă comunitatea. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu sunt, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Trecem la proiectul numărul 3, proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 40 23 aprilie 2007 privind acordarea premiilor și a diplomelor de fidelitate cuplurilor oneștene care au împlinit 50 de ani de căsătorie neîntreruptă. Are cuvântul domnul secretar pentru a prezentare proiectului. În fiecare an, familiilor care împlinesc 50 de ani de căsătorie neîntreruptă, li se acordă un premiu de fidelitate și o diplomă în cazul unei ceremonii festive. Pentru a putea fi acordat aceste premii tuturor familiilor care împlinesc 50 de ani de căsătorie în timpul anului, ca momentul organizării acestui eveniment, prin proiect de hotărâre, se propune introducerea unui nou aliniat al articolului 1, după cum urmează. Acordarea diplomei și a premiului de fidelitate se va face anual pentru familiile care au primit sau împlinesc 50 de ani de căsătorie neîntreruptă în cursul anului în care se acordă premiul cu condiția să aibă domiciliul municipiului Onești. Față de cele menționate, vă rog să analizați și aprobați proiectul în forma prezentată. Mulțumim. Raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Favorabil. Comisia numărul 3. Favorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului. Doar vreau să vă invit, astăzi frumos să fim cu toții sâmbătă sau cât mai mulți alături de cei ce celebrează acești 50 de ani de căsătorie. Și totodată îi sărbătorim pe toți seniorii noștri, le acordăm recunoștință pentru ceea ce au făcut în comunitatea noastră. Aș fi avut o sugestie. În momentul în care s-a citit proiectul, am auzit neîntreruptă. Și l-am întrebat pe domnul Tegurindeanu dacă se specifică pe undeva, că trebuie să fie neîntreruptă. Că mă gândesc cum fi având și persoane care au avut un an de zile în care s-au separat și au continuat iarăși. Adică s-ar putea să fie situația și de genul acesta. Nu știu, m-am gândit că poate n-ar fi o chestie să ne gândim și la ei. E posibil să fie și tot 50 de ani sunt până la urma urmei, nu? Întrerupt sau neîntrerupt, 50 de ani. Dacă un soț a fost încărcat 5 ani, ce facem? Noi mai dăm că a fost încărcat afară. Deci tot este un merit că au ajuns 50 de ani. Nu, s-a referit, cred că cu același partener de viață. Doamne, iartă-mă, normal că cu același partener. Doamne, iartă-mă, nu mă referi la altă situație. Știți că sunt foarte mulți care divorțează, stau 2 ani de zile separați și apoi se dar nu știu, n-am avut o situație de felul ăsta să ni se ridice. Probabil o ridicam și o discutam. Da, ajungă ea la cei care s-au căsătorit acum 50 de ani erau serioși. Da, așa. Da, așa. La citire trebuie. Mulțumim, dacă nu mai sunt discuții, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Dacă se abține cineva? Mulțumim, trecem la proiectul numărul 4, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local, consolidate de venituri și cheltuieli al municipiului Onești pe anul 2022. Aici avem și un amendament. Domnul secretar, vă rog. Mai întâi am să dau
citire. Deci, având în vedere adresa venită din partea Agenției Județene a Finanțelor Publice cu privire la retragerea repartizarea măsurilor conform ordonanței Guvernului din 2022 cu privire la respectarea bugetului de stat în 2022, deci decizia Inspectoratului Școlar Județean Bacău prin care se repartizează sau se retrag sume anumite unități de învățământ, ținând seama de nota de fundamentare a dorințelor de dezvoltare locală prin care se solicită modificarea listei de investiții Consiliului, producerea unui proiect nou, vă supuneți prea analiză de dezbatere proiectul de hotărâre privind modificarea bugetului local consolidat, obiectul și cheltuieli, în principiul anești conform anexelor care fac parte integrantă din prezenta hotărâre. De asemenea, o să dau citire și amendamentului față de proiectul inițial. Având în vedere adresa ANAF 57.140.26.2020, prin care se repartizează către oarte o sumă de 278.000 de lei din cote defalcate TVA pentru echilibrarea bugetelor locale ale unităților administrativ-teritoriale, având în vedere destinația plata personalului implicat în procesul de recenzare a locuințelor și populației din România, este necesară suplimentarea bugetului de venituri și cheltuieli cu sumele alocate în vederea utilizării acestora cu această destinație. Astfel, la partea de venituri se suplimentează capitolul 11.0206, sume defalcate TVA cu suma de 278.000 de lei, la partea de cheltuieli se suplimentează capitolul 51.02.01.03, titlul 20.30.30, autorități executive, cu suma de 278.000 de lei. Față de cele prezentate, vă rugăm analizați și aprobați. Mulțumim, dacă sunt discuții pe marginea amendamentului. Dacă nu sunt, supun la vot amendamentul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Dacă se abține cineva. Și acum, dacă sunt discuții pe marginea proiectului, cu tot cu amendamentul. Dacă nu sunt, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiectul numărul 5, proiect de hotărâre pentru soluționarea plângerii prealabile formulate de SC Betatex Investment SRL împotriva articolului 1.2 al hotărârii Consiliului Local Conești, numărul 180 din 13 iulie 2021, privind completarea hotărârii Consiliului Local Conești, numărul 133 din 2012, pentru aprobarea regulamentului privind stabilirea unor măsuri de bună gospodărire a municipiului Conești. Domnul secretar, vă rog să prezentați literatura de aprobare. Complementând de aduse regulamentului privind stabilirea unor măsuri de bună gospodărire a municipiului Onești, vizează sancționarea transportului și depozitării deșeurilor cu sau fără mijloace de transport în alte locuri decât cele stabilite și depozitarea deșeurilor rezultate din construcții neambalate în saci sau cutii. Având în vedere că adoptarea completărilor și modificărilor regulamentului și introducerea unora astfel și au urmărit de prevedere, au drept consecință îmbunătățirea imaginii municipiului Onești, prevenirea încălcării normelor de gospodărie, conservarea și protecția mediului înconjurător, a spațiilor verzi, a parcurilor și locurilor de joacă pentru copii, precum și posibilitatea sancționării abaterilor de la regulile stabilite, conferite de legislația în domeniu, se propune respingerea ca neîntemeiată a plângerii prealabile, formată împotriva articolului 1.2 ale hotărârii Consiliului Local 180 din 13 iulie 2021. Față de cele arătate, vă rugăm analizați și discutați. Mulțumim. Raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 2. Favorabil. Comisia numărul 4. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului. Dacă nu, sunt eu așa, dar pune de subliniat. La lucrările Comisiei Juridice am discutat pe baza acestei plângeri și ne-am uitat un piculeț și la această hotărâre de Consiliu și ne-am propus ca, în urma unei consultări împreună cu domnul secretar, împreună cu serviciul juridic, să încercăm să găsim o variantă care să permită organului constatator să aplice criteriul proporționalității sau să se raporteze și la criteriul proporționalității aplicării sancțiunii. Sperăm ca la ședințele următoare să putem veni cu un proiect de hotărâre care să vină și să îmblânzească, zic eu, parțial. Sau să
facă această hotărâre să fie, din punctul meu de vedere, în acord cu principiile aplicării sancțiunilor contravenționale. Mulțumesc. Dacă nu mai sunt... O să fiu eu mai exact. Doamna Pașcu a fost așa, în generală. Dacă nu doriți confiscarea mijlocului de transport în care se duce gunoiul, putem mări amenda, da? Și putem sequestra mijlocul de transport până la plata amenzii. Pentru că dacă nu facem nimic, singura măsură de care suntem toți este confiscarea mijlocului de transport. În rest, nu mă interesează. E foarte bună și sugestia dumneavoastră legată de mărirea cuantumului amenzii, dar nu știu dacă putem să facem treaba asta. Aici rămâne de analizat. Cred că suntem limitați la amendă. Iar în ceea ce privește posibilitatea confiscării, ar trebui confiscarea să rămână o posibilitate, pentru că ea, la modul în care arată această hotărâre de Consiliu, ea este obligatorie. În momentul în care se constată săvârșirea unei contravenții, agentul constatator este obligat să aplice pedeapsa complementară a confiscării mijlocului de transport, ceea ce în anumite situații ar putea să fie disproporționat, putem spune. Putem întâlni o situație în care mijlocul de transport să valoreze 50.000 de euro și prejudiciul creat să fie unui infim. Dar lipsă posibilitatea agentului constatator să nu aplice sancțiunea confiscării. Adică aici ne ducem în zona asta de imposibilitatea agentului de a se pronunța asupra proporționalității sancțiunii aplicate cu fapta săvârșită. Da, este clar. Pot să... Vă rog. Dacă există o persoană care are mijloc de transport de 50.000 și duce gunoiul cu el, nu numai că îi confiscați mașina de 50.000, să mai pune să aducă și 50.000 de acasă. Haideți să nu... Se poate să fie eroare, se poate să fie greșeală. Eu nu zic că, dacă e prima dată când se întâmplă, eu nu zic să nu-i sancționăm cât se poate de drastic pe cei care o fac în mod repetat. Eu sunt de principiul coerciției și stabilirii măsurilor coercitive și destul de aspre pentru situații de genul acesta, dar ele totuși trebuie să fie proporționale cu contravențiile săvârșite. Așa apreciez eu, acum ai un punct de vedere pe care mi-l exprim și am această problemă a posibilității pe care trebuie să o lăsăm agentului constatator atunci când vine vorba de aprecierea proporționalității, pentru că nu mai pot face instanțele de judecată. Da, într-adevăr, pare dur această măsură de confiscare. Doar că în acest caz a fost un pic forțată și situația. Gunoiul s-a aruncat lângă panoul care explica clar că se confiscă și ce sancțiuni sunt. S-a deschis nu știu cum poarta, că era o zonă închisă de DPF, să nu se mai arunce. Erau special pus lacă pe poarta respectivă, că s-a spart lacă, că nu știu cum s-a deschis poarta respectivă, dar în altă ordine de idei, dar într-adevăr. Dar fără această măsură, vă spun că din momentul în care s-a întâmplat acest lucru, cred că s-au redus cu mai mult de 50% situațiile de a se arunca. Primăria, orașul, cheltuie niște bani prin intermediul DPP-ului, destul de mult să colegi de pe malurile apelor... Aici și... vedem că avem un text în HCL care spune foarte clar că trebuie să suporte contravenientul. Da, dacă îl prinzi. Dar îmi spun cât costă să colegi, cât costa DPP-ul să aduni rezidurile. Nu am aplicat amenzi dure până n-am oferit soluție. Da. Nu s-a pus problemă, nici amenzi nu se dădeau, sau se dădeau, erau foarte dulci, până când să aibă unde să ducă. Dar acum, dacă le-am pus la dispoziție acea zonă de colectare a deșeurilor, gratuită, pentru care tot tuneștenii plătesc să se ridice de acolo, și tu arunci în continuare, mi se pare rea voință, adică chiar trebuie să ai un tupeu aparte, să te mai duci să arunci pe malul apei când ai variantă să duci la zona de colectare. Eu sunt de acord cu dumneavoastră, doar eu m-am referit la situația în care această hotărâre de Consiliu va ajunge să fie în filtrul, să facă obiectul unui filtru al instanțelor de judecată. Da, probabil va face un filtru instanțelor de judecată. Da, până atunci, hotărârea este legală, nu a fost contestată în contencios administrativ. Urmează. Va fi.
Da. Dar până asta atunci s-au înjumătățit faptele menționate. Bine ar fi să nu mai existe astfel de contravenții. Bine ar fi să nu existe, dar oricum. Am spus că oricum s-a civilizat lumea în direcția asta. Chiar se cunoaște. Domnul Andronache. Dacă îmi permite și mie, vă rog. Aș vrea și eu să spun două cuvinte, pentru că am participat la această discuție la Comisia Juridică cu doamna consilier. Și vreau să nu se înțeleagă cumva greșit că noi ca și Comisie Juridică sau noi ca și, na, să spunem eu și doamna Pașcu, am ridicând această, văzând sau semnalând această problemă, nu am fi de acord cu confiscarea. Este o măsură foarte bună, este o măsură care se impune, este o măsură care, așa cum a spus dumneavoastră, a dat foarte multe rezultate. Singura chestie pe care noi o am dorit-o sau am semnalat-o, este ca agentul constatator să aibă această posibilitate de a aplica sau nu această măsură. Pentru că el este ținut, în acest moment este legat de mâini și este obligat să o, să o aplice. Măsura complementară a confiscării vehiculului. Asta nu înseamnă că, așa cum a spus dumneavoastră, în situația în care este rea voință, în situația în care se repetă, în situații. Deci noi nu punem regula oamenilor mici care fac lucruri mici. Noi vorbim despre excepții când se va, la un moment dat, dacă se va crea o situație în care va fi o disproporționalitate între aplicarea confiscării, aplicarea măsurii complementare și o faptă care o va aprecia agentul constatator ca fiind mai minoră, atunci să aibă această posibilitate. Exact. Nici de cum n-am ajuns la concluzia că nu trebuie confiscat. Deci nu asta este ideea pe care noi o ridicăm astăzi. Da, vă mulțumesc. Dar foarte bine și-a spus punctul de vedere colegul meu. De fapt, asta este, de fapt, asta este ideea. Da, v-am spus, chiar s-a civilizat lumea, chiar... Se poate civiliza după și momentul, după momentul confiscării s-a cunoscut o reală schimbare în abordarea acestui. Se va confisca în continuare. Da, sunt sus la toți. Cel confiscăm la toți, ori nu putem așa aleator. Dacă are ochii verzi, confisc mașina la tine. Și deja creăm posibilitatea de a... Și când îți aceeași poveste. 10 milioane, că nu. Să știți că pentru cei care au, sunt care au căruții mai valoroase decât mașina. Depinde. Da. Uite, dacă nu mai sunt observații, să pun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiect numărul 6, proiect de hotărâre privind reactualizarea Comisiei Locale de Avizare a cererilor de organizare a adunărilor publice în municipiul Onești. Vă rog pe domnul secretar să prezinte referatul de aprobare. În considerare libertatea cetățenilor de a reprezenta în tuturor demonstrații, manifestații, procesiuni și orice alte întâlniri, participarea aceasta fiind garantată prin lege, totodată adunările publice trebuie să desfășoare în mod pașnic și civilizat, cu protecția participanților și a mediului ambient, fără să strângească folosirea normală a drumurilor publice, a transportului comun, funcționarea instituțiilor publice sau private, a celor de învățământ, cultură, sănătate, a unităților autonomice, o să degradeze în acțiuni prudente de natură, de a pune în primejdie ordinea și liniștea publică, siguranța persoanelor, integritatea corporală, viața sau bună de acestora, ori a domeniului public. Având în vedere cele menționate mai sus, prin prezentul proiect de hotărâre, propunem reactualizarea Comisiei Locale de Avizare a cerurilor de organizare a dumneavoastră publice în municipiul Onești, conform documentelor înaintate. Faptul cele arătate, urmează să deliberați, să aprobați proiectul de hotărâre. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. La disfavorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului? Dacă nu sunt, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiect numărul 7, proiect de hotărâre privind aprobarea listei numărul 2 pe anul 2022 a solicitanților eligibili în vederea emiterii atestatelor de administrator de condomnii din municipiul Onești. Domnul secretar, vă rog. Până la data de 25.08.2023 a fost depusă solicitare eligibilă în vederea obținerii atestatului de administrator de condomnii
pentru persoane fizice. În conformitate cu prevederile legale în vigoare, la data prezentă, Comisia de Analiză a Procedurilor de Verificare a Dosarelor depuse la Registratura Primăriei Ionii și a stabilit lista de persoanele eligibile pentru obținerea atestatului de administrator de condomeniu. Față de cele prezentate, vă rugăm să analizați și să aprobați proiectul de persoană prezentat. Mulțumim! Raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiect numărul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii unor bunuri imobile, terenuri, proprietatea publică a municipiului Ponești. Domnul secretar, vă rog. Bunurile imobile aparținând domeniului public sau privat de interes local al municipiului Ionești pot fi concesionate sau închiriate prin licitație publică în conformitate cu legislația municipală. Închirierea acestor reprezintă un dublu interes atât pentru municipalitate, prin valorificarea superioară a suprafețelor de teren liber sau ocupate de construcții, proprietate publică, cât și pentru cetățenii orașului. Ca urmare a celor expuse și conform prevederilor codului administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectul de hotărâre în formă prezentată. Mulțumim, raportul de aprobare a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului. Da. Dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Se abține cineva? Proiectul numărul 9. Proiect de hotărâre privind atestarea apartenenței la domeniul privat al municipiului Onești a unor imobile constituite din terenuri cu și fără construcții, situate în intravilanul municipiului Onești. Tot pe domnul secretar se prezinte hotărârul de aprobare. Imobile ce fac obiectul propunerii de preluare în proprietatea privată a municipiului Onești, situate în intravilanul localității, delimitate prin plan de amplasare și delimitare. Aceste imobile au fost inventariate, delimitate și măsurate ca urmare unor cereri depuse de persoane fizice sau juridice, având ca scop participarea la licitații publice în vederea concesionării sau închirierii terenurilor precum și pentru stabilirea apartenenței la domeniul acestora. Față de cele prezentate, vă rugăm să analizați și să aprobați proiectul de hotărâre formă prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Ai cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea atestării apartenenței la domeniul public al municipiului Ionești a unor bunuri, imobile, teren. Aici avem un amendament. Domnul secretar, vă rog să prezentați. Având în vedere proiectele derulate de către 10 delegați Gridesan, municipiul Ionești, de înlocuirea conducturilor și de conducte și branșamente gaze naturale, presiune redusă, este necesar ca terenul proprietate publică a municipiului Ionești, afectate de lucrări, să fie întabulate în domeniul public. Modurile ce fac obiectul propunerii de atestare în domeniul public al municipiului, în vederea scrierii lucrurilor de proprietate în capul funcțională, sunt situate în tabulatul localității, identificate prin plan de aplasament de limitare. Față de cele prezentate, propunem aprobarea proiectului de hotărâre formă prezentată și mențiunea vă da citire și amendamentului. Pe prezentul amendament se propune completarea anexei din proiectul de hotărâre cu pozițiile 36 și 37, denumire teren intravilan, extravilan, situat în calea Caraclăului, în suprafață totală de 2.305 metri pătrați, și poziția 37, teren extravilan, situat tot în calea Caraclăului, suprafața totală 819 metri pătrați, materia aparținând domeniului public și avut categoria de folosință drept. Mulțumesc, dacă sunt discuții pe marginea amendamentului. Dacă nu, supun la vot amendamentul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu sunt, reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Numărul 4. Favorabil. Supun la vot proiectul cu tot amendament. Cine este pentru? Împotrivă. Se abține cineva? Proiectul numărul 11. Proiect de hotărâre privind preluarea în administrarea Consiliului Local Ponești, scoaterea din evidență și casarea unor mijloace fixe și obiecte de inventar.
pe domnul secretar să prezinte raportul referatul de aprobare. Având în vedere adresa înaintată de 10 domenii public și privat, cu făcutul de casare, o mărășoace funcție și obiectul de inventare a părintelor de 27, precum și procesul de acolo de constatare al Comisiei de Casare a domnului de patrimoniul și Planești, în prezentul proiectului de vedere se propune preluarea în administrarea Consiliului Local, scoaterea din evidență și casarea mijloacelor fixe și obiectelor din detalii dedicate pe formă documentelor înaintate. Având în vedere prevederile legale expuse, apreciem proiectul de hotărâre în funcție comisia pentru articolul centralului și aprobării Consiliului de Parlament. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu sunt, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Deci, la proiectul numărul 12, proiect de hotărâre privind aprobarea efectuării serviciilor notariale specifice operațiunilor de dezmembrare a unor imobile, proprietatea municipiului Ionești, în vederea individualizării prin numere cadastrale proprii. Are cuvântul domnul secretar pentru a prezenta referatul de aprobare. Imobile ce fac obiectul proiectului de hotărâre pentru aprobarea serviciilor notariale specifice operațiunilor de dezmembrare sunt proprietatea municipiului Ionești. În scopul reglementării și asigurării în evidență exactă și complete a situației juridice a imobililor, ce vor deriva din dezmembrarea terenurilor este necesară să aprobă serviciile notariale specifice. Prin înscrierea în sistemul de cadastru și carte funciare a imobililor rezultate în urma serviciilor de dezmembrare, acestora li se va atribui un număr cadastral unic pentru care se vor deschide cărți funciare noi unde vor fi evidențiate informațiile tehnice, juridice și economice proprii. Având în vedere cele menționate, vă supunem spre analiză și aprobare proiectului de hotărâre format prezentat. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu supun la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul numărul 13, proiect de hotărâre privind acordarea cu titlu gratuit a dreptului legal de uz și servitute către Elgaz Gri S.A. asupra unor suprafețe de teren situate în municipiul Ionești. Are cuvântul domnul secretar? În vederea executării de lucrări, extindere, contorizare inteligentă cu automatizare rețeamei de tensiune și integrare scada, în zona urbană, județul Bacău, de Elgaz Gri depune solicitarea în vederea acordării dreptului legal de uz și servitute în sensul planului de situație pentru identificarea suprafețelor de teren. Prin contract SC de Elgaz Gri de S.A. solicită acordarea dreptului de uz și servitute asupra suprafeței de 577 metri pătrați, teren aparținând de comunitatea municipiului Ionești, pentru realizarea lucrărilor necesare aferente acestei lucrări. Având în vedere această solicitare, vă rugăm să analizați și să aprobați proiectul de hotărâre format prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu supun la vot proiectul, cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 14, proiect de hotărâre privind însușirea și aprobarea raportului de evaluare pentru unele bunuri imobile, aflate în proprietatea municipiului Ionești, în vederea actualizării evidenței contabile și tehnică operative a acestora. Rog pe domnul secretar să prezinte referatul. Având în vedere prevederile legislative conform cărora valoarea justă se determină pe baza unei evaluări efectuate de regulile de evaluatori autorizați conform reglementărilor legale de valoare și ca urmare a întâlnirii de rapoarte de evaluare de către un raportul de evaluare de către un evaluator autorizat anumit, supunem spre analiză și aprobare Consiliului Local proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, domnul consilier Cimpăreșu, vă rog. Mulțumesc. Am o întrebare. Raportul se referă strict la stabilirea valorii juste, da? Pentru evidența contabilă. Și nu este folosit pentru nimic altceva. Este corect ce spun? Da. Așa cum scrie aici? Da. Ok, mulțumesc. În momentul de față, să fac o singură remarcă, dacă ulterior, dacă vă referiți doar la acest teren, potrivit codului administrativ, în situația în care se vinde un teren, se ia valoarea cea mai mare,
al doilea raport de evaluare privind prețul de circulație și valoarea de inventar, adică acest raport. Adică e valoarea de piață, valoarea de justă una, valoarea de piață e altceva, chiar dacă no, deci aici este pentru a registra în contabilitate. Greșesc la partea? Nu, așa. Două evaluări trebuie să fie cea mai mare. Dacă mai sunt observații, dacă nu, să pun la vot proiectul, cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 15, proiect de hotărâre pentru actualizarea Comisiei de Evaluare a Ofertanților pentru vânzarea bunurilor imobile ce aparțin domeniului privat al municipiului Onești. Rog pe domnul secretar să prezinte raportul. Consiliul local are inițiativă și hotărăște în condițiile legii toate problemele de interes local cu excepția celor care sunt date prin lege în competența altor autorități de administrație publice locale sau centrale, având competență în ceea ce privește administrarea domeniului public și privat al municipiului. În vederea respectării procedurii de desfășurare a legislațiilor de vânzare imobile proprietate privată a municipiului, se propune actualizarea Comisiei de Evaluare a Ofertanților pentru vânzarea bunurilor imobile ce aparțin domeniului privat al municipiului, compusă dintr-un număr impar de membri, care nu poate fi mai mic de 5. Ținând cont de prevederile legale menționate și documentele înaintate, supunem spre analiză și aprobare Consiliului Local proiectul de hotărâre format prezentat. Cu mențiunea că proiectul se va vota în buletinul de vot cu vot secret. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu sunt, atunci vă invit la vot. Thank you.
Prin adresa înaintată de către SECE Roser Green Energy SRL, se solicită transferul în proprietatea publică a municipiului Ionești, a terenului scoate în fragilat în municipiul, care este numărul 3, asupra căruia a renunțat la dreptul de proprietate, societatea susmenționată, prin declarații notariale, menținând se existența unor sarcini care se vor menține și după transferul proprietății. Având în vedere cele menționate, se opune în tracționare cu punct de vedere în formă de sensate. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, domnul consilier. Ca să nu fie nicio chestie de conflict de interes sau ceva, nu se particip la votul ăsta. Aici, da, nu las nimic. Știm, da. E mai bine așa. Chiar mai bine. Dacă nu mai sunt observații, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Și abține cineva? Proiectul numărul 17, proiect de hotărâre privind transmiterea dreptului de concesiune asupra unor terene, proprietatea municipiului Ionești. Domnul secretar, vă rog să prezentați raportul de specialitate. Prin hotărârea de consiliu anterioare, au fost atribuite sub formă de concesiuni suprafețe de teren menționate în anexă. Se în fond de solicitări înregistrate la Primăria Municipiului Ionești, în care se propune transmiterea dreptului de concesiune conform datelor de identificare menționate în anexă. Având în vedere cele menționate, se pune și analiză și asumare Consiliului Local, care ești până în formă prezentată. Mulțumim. Raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului. Dacă nu, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiectul numărul 18, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren cu număr cadastral 65.281 în suprafață de 29 metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ionești, ca teren spațiu comercial situat în strada Belvedere, numărul 48-2, municipiul Ionești, județul Bacău. Domnul secretar, vă rog să prezentați raportul. Obiectul prezentului proiect de hotărâre îl constituie aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren în suprafață de 29 de metri pătrați, proprietatea privată a municipiului Ionești, teren aferent spațiului comercial situat în strada Belvedere 48, lot 2, municipiul Ionești, de Bacău,
Imobilul de teren aparține domeniului privat al municipiului Ionesca. Acest teren, concesionarul a ridicat o construcție înscrisă în partea oficială. Ca urmare a celor expuse mai sus și conform prevederilor octombrie administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil, majoritate. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt observații, mă rog, domnul consilier Cipreșu. Începând de la acest proiect, lucrurile se repuse la oricum va participa la vot. Pentru că consider că ceea ce urmează a fi făcut este un jap la bugetul Oreștilor. Și noi suntem trimiși aici să apărăm interesele oreștilor, oreștenilor și numai câtorva reprezentanțe lor, să spuneți. Și că și celelalte două ședințe ale terenate, mi-a zis că să mergem în urmă. Eu înțeleg că bani sunt buni, da. Haideți să ne vorbim și la oreștia. Deocamdată nu e o dacă sunt observații, domnul Zafu, mă rog. Da, cuvântul Jafa trebuie demonstrat, domnul Cipreșu, pentru că nu trebuie suntem aici cineva din acest... Ia să-mi demonstrez, domnul consilier. Așa, dacă nu să-mi demonstrez, mai ascult și colegi. Atât cât erați coleg la noi și niciodată nu v-am auzit când discutam la noi în partid de subiectul ăsta, nu m-am auzit niciodată, din când problema atât de grav, cum spuneți dumneavoastră, JAF. Aceste discuții se poartă, cred că, peste 15 ani, de când oamenii din Ionești, care au mici afaceri, cum aveți și dumneavoastră cu mică afacere, doresc acest lucru. Este voința lor prin petiții, prin adrese care le-au făcut prin consiliul local, la primărie, și probabil, după atâția și atâția ani, administrația locală a considerat benefică pentru mediul de afaceri pe care dorește să-l sprijine, să-l stabilizeze, să-l consolideze în oraș, pentru că altceva ai pozitează să te dezvolți atunci când ai și terenul de desubt, ai și clădirea, ai și terenul, altfel poți să vinzi, îți crește valoarea, stabilizezi afacerea. Da, dar poți să lăsați-mă, vă rog să termin. Da, vă rog să tot timpul și nu vă gândesc. Păi nu, dar nu înțeleg de ce v-ați vândat dumneavoastră, că n-aveți nicio treabă. Inițiatorii, a fi trebuit colega dumneavoastră să aibă curajul de în cameră. Păi nu sunteți inițiatorul proiectului, sunteți la cel băgat la orientare ca să... Dar nici ce nu ce să vorbim pe noi. Sunt reprezentantul domnului Pujol, sunt reprezentantul Oneștenilor. Și să apărăm pe Oneștenilor. Și pe deosebire de dumneavoastră, nu astea fac. Domnul Cipreșu, sunt și ascultați, dacă puteți, dacă aveți capacitatea să... Nu am, domnul Zasu. Am o problemă la vot și nu prea am capacitatea să vă ascult. Domnul Cipreșu, vă rog frumos, are cuvântul acum domnul Sansu și apoi dreptul la replică, domnul Cipreșu. Cât ați fost cu noi în campanie, domnul Cipreșu, ați fost alături de noi, cu reducerea taxelor și impozitelor pentru mediul de afaceri. Uitați, clientul care v-a susținut și cu dumneavoastră. Nu v-am văzut niciodată în campanie să măriți taxele la maxim, când ați votat dumneavoastră în decembrie. Asta ați făcut dumneavoastră, ați păcălit oameni. Este scris aici, cu numele dumneavoastră. Nu v-am văzut niciodată în campanie spunând altceva decât ați votat dumneavoastră. Ați făcut total pe invers. V-ați văzut cu saci în căruță și ați intervenit invers față de cum era în campanie. Să mă întorc la partea de vânzări. Sunt aici, bănuiesc că sunt domni care au depus cereri. Cred că aș dori să le dăm și dânșilor cuvântul, că sunt trist în actorii principali acestor proiecte. Nu știu dacă au venit toți, după număr, nu? Dacă doriți să luați cuvântul, vă rugăm frumos. Hai să terminăm noi să discutăm. Nu cred că e cazul să faci așa. Ia, hai să lămurim lucrurile. Dumneavoastră nu sunteți aia care în prima lună de mandat pe care mă autorii consilier ați votat chestiile alea cu clădirile rezidențiale, un minus la bugetul local de 3 milioane de lei? Parcă eu așa mi-am zis. Ce ziceți, domnul primar? Nu era așa? Chiar în prima ședință, de atunci, din decembrie. Nu sunteți tot aia? Și atunci era vorba tot de stimularea mediului dat. Nu, ei lăsați. Ei lăsați. Și dacă nu ați, și dacă nu ați fost lăsați să... Vedeți, era vorba de bun simț. Eu am avut bun simț să vă ascult, domnul Zasu. Așa faceți mereu. Vedeți ce frumos implementați. Dar faptul că voi folosiți doar vorbe, nu faceți nimic altceva. Voi la PNL sau jumătate de zic acolo, cu ceilalți doi sunt oameni, ok? Nu faceți decât vorbe. Înțelegeți? Nu faceți decât să-i plătăniți folosiți. Da, și am fost cu voi la Anzare. Și cine ziceați-o niște? Vreți să vă spun și asta? Înțelegeți? Ce despre așa noastră?
Lăsați, că eu am avut grijă să nu v-am lăsat pe dumneavoastră. Cumpărați și voi să vă stau acolo. Dar cât, să, cât să-i mai jurnalist pe oamenii ăștia? Înțelegeți? Chiar nu vreau să facem scandal, dar nici nu vreau să particip până la asta. Dacă nu mai sunt... Mai sunt. Deci eu sunt unul dintre cei care au făcut cerere pentru cumpărarea terenului care este concesionat în momentul de față. Plătesc concesiune de circa 15 ani de zile, cred că. Și mi-am făcut o extindere de locuință cu 16 metri pătrați, mare lucru, pe care am făcut o construcție cu autorizație de construcție, cu cheltuială, cu tot acum. Și în contractul de concesiune spune clar, după expirarea contractului, clădirea revine primării. Deci mi se pare corect ca eu să-i dau jumătate din apartamentul meu, să-l dau la primărie, că s-a terminat contractul de concesiune. Deci în sensul ăsta, consider că e foarte bun și benefic pentru, nu pentru mine, pentru oameni în general, să-și cumpere terenul pe care a făcut o construcție, pe care a investit, pe care... În momentul în care am devenit inițiator la această inițiativă legislativă, am avut în vedere ceea ce spunea domnul Zarzu, nefiind consilier pe vremea aia, de aproape 10-15 ani, mediul de afaceri și persoane care dețin afaceri în Onești au dorit să cumpere terenul de sub clădiri care... Și m-am gândit că fiind atât de multe cereri, propunerea de vânzare ar încuraja inițiativa privată să poată să investească, că știe că e a lui și clădirea și terenul, generând locuri de muncă, generând taxe și impozite la bugetul local. De asemenea, având în vedere criza economică, criza energetică, având în vedere proiectele care se derulează în cadrul primăriei noastre, cu și fără fonduri europene, cu susținere la bugetul local foarte multe, prin aceste vânzări cu drept de preemțiune și prin licitație, se vor obține venituri suplimentare într-un interval timp de scurt, pe care sunt sigur că administrația, primarul, le vor folosi pentru dezvoltarea infrastructurii localității. Probabil, având în vedere și faptul că actuala conducere a primăriei se apleacă la cerințele oneștenilor și orașul nostru, după cum ați văzut, proiectele care sunt în derulare și care se vor derula, v-am spus, și cu fonduri europene, dar și cu contribuții de la bugetul local, vor face ca orașul nostru să fie un oraș atractiv, să devină orașul florilor. Și sunt convins, fără a face procese de conștiință cuiva, că acești bani obținuți acum, într-un timp relativ scurt, vor face ca și vor fi cheltuiți expre și numai pentru dezvoltarea comunității locale și infrastructurii locale. Asta a fost ideea în care am fost inițiator la acest proiect, având discuții cu mai mulți oameni de afaceri și posesori de clădiri, terenul și așa mai departe, în care terenul să devină al lor. Fără un cuvânt de onoare, nici nu cunosc persoanele care au făcut cereri, am văzut toate cererile fără să știu cine și cum și am semnat aceste cereri în cunoștință de cauză știind că e dorința oamenilor pentru a dezvolta afacerile și pentru a dezvolta orașul nostru. Mulțumesc! Vă contraziceți un pic, domnul Bujor, că înainte a zis că a stat de vorbă cu niște oameni de afaceri, acum că nu-i cunoașteți. Când a zis adevărul și când nu? Cum dezvoltați, dacă diminuați bugetul Oneștiului în viitor, cum dezvoltați, cum faceți chestia asta? Că nu, eu nu vă înțeleg. În vânzările de la proiectul 18 până la proiectul 23, bugetul Oneștiului pe 25 de ani pe 140.000 de euro. Cu ce ați băgat suplimentare pentru că se duce la 300.000. N-am făcut niciun calcul greșit. Nu, asta n-aveți cum să faceți greșit. Păi nu, dar dacă aveați cum să susțineați proiectul, nu vă băgați la analizare. Nu mai determinați doamna, mă la pe celor doriți, domnul Cintu. S-a zis la bun și nu știu eu. Doamna Pașcu, vă rog frumos.
Domnul consilier Bujor? Deci poate nu m-am înțeles. Am stat, trăiesc în orașul ăsta din 64. Am stat de vorbă cu oameni, se plângeau de acum 15-10 ani. Eram în Parlament în care veneau și se plângeau. Acum se va rezolva pe plan local, la cadrul primăriei. Și știu, vă rog frumos, doamne, știu că această problemă a fost pusă în N consilii locale, N primari, începând cu domnul Lemnaru și cu domnul Bunatiu. Nu s-a rezolvat, nu știu din ce motive. Acum, când v-am explicat, aceste vânzări vor aduce la bugetul local, pe termen scurt, o sumă foarte importantă, care va fi datorită primarului și administrației Oneștenii, va fi folosită în binele Oneștenilor. Va fi pe termen scurt, nu pe 25 de ani, și se vor face foarte multe lucruri pozitive în oraș. Mulțumesc! Da. Dacă mai sunt... Ca să-i susțin proiectul și să nu fie deranjat de bună. De ce am făcut aceste vânzări? Că până la urmă, e foarte important să înțeleagă și oamenii că nu e vorba de un jaf, pentru că noi n-am venit aici să îmbogățim instituția primăriei, ci am venit aici să avem grijă de cetățenii acestui oraș. Deci pe mine nu l-aș ruga pe domnul Cimpoiescu să se uite câți bani s-au dat astăzi la unitățile de cult. Deci să nu facem referire. Vă rog, domnul Cimpoiescu. Făceați referire adineaur la bunul simț și la respectul față de cel care vorbește. Păi ce facem? Da. De ce am făcut aceste proiecte? Pentru că s-au făcut în foarte multe OAT-uri din această țară. Și dacă ne gândim la orașe civilizate din vestul acestei țărișoare, ne uităm la proiectele de la orașe, ne uităm la Cluj, ne uităm la Turda. Acolo avem proiecte unde unitățile administrative teritoriale, susținute de unitățile administrative teritoriale, unde s-au făcut asemenea vânzări. De ce s-au făcut asemenea vânzări? Pentru că s-au urmărit stimularea antreprenorului local, stimularea antreprenoriatului local. Pentru că știți ce se întâmplă? Primăria asta, fără ei, n-ar rezista mult. Pentru că ei sunt cei care angajează cetățenii acestui oraș, dau câte un loc de muncă, plătesc salarii, plătesc impozite și taxe, din când în când trebuie susținuți. Adică nu-i oare suficient că pentru ei taxele și impozitele locale sunt la maximul prevăzut de codul fiscal? Oare n-au și ei nevoie să fie sprijiniți, stimulați din când în când? Știți cât de mult ajută un antreprenor local să se ducă la bancă, să ceară o linie de finanțare și să spună că este proprietar și pe teren? Nu cred că știți sau nu v-ați gândit. Sau cât de mult cântărește în momentul în care ai nevoie să faci o investiție, faptul că ești proprietar și pe terenul, de sub clădirea pe care ai construit-o cu forme legale de-a lungul anilor. Eu n-aș înțelege unde este acel jaf despre care vorbiți dumneavoastră, domnul Cimpoieșu. Este un sprijin. Păi dacă facem o diminuare a taxelor și a impozitelor locale, ne ducem cu, nu știu, 0,1-0,2 sub maximul pe care îl aplicăm astăzi. Ce facem? E jaf? Eu n-aș zice că e jaf. E sprijin. Este sprijin pe care îl acordăm unități, pe care îl acordăm locuitorilor acestui oraș. Banii primăriei nu trebuie să vină din impozite și taxe mari. Banii primăriei nu trebuie să vină din subjugarea și din chinul pe care să-l aibă acești oameni care locuiesc în acest oraș și care muncesc în acest oraș. Banii vin din alte părți. Adică, pentru un om care gândește și are un pic de viziune, banii nu trebuie să vină de aici. Dar de unde? Domnul Cimpoiescu, vă răspundeți singur la întrebarea asta, că sunteți economist. Da? Doamna Pașcu, dar de câte ori ați spus dumneavoastră la bancă să ceriți un împrumut bancar și să vi se spună că nu sunteți proprietar la terenul? Vedeți? Eu am fost. De ce dați exemplu de asta? Dar restul oneștenilor nu sunt în aceeași situație? Ea nu muncesc, ea nu plătesc taxe, nu m-au unit? Nu, păi știu că nu înțelegeți economia. Dar asta e atât de spus. Nu, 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 nu înțelegeți că interesul să nu înțelegeți. Ce să mai dăm? Da,
Da, hai să votăm. Deși n-aș fi vrut să intru în această polemică, e de datoria mea, fiind aveț de comunitate, să mediez această discuție. Dacă nu s-au vândut până acum, în mandatele trecute, au fost unele probleme și legate de legislație. În 2019 s-a schimbat codul administrativ și acum este ceva mai ușor a se vinde aceste terenuri. Eu nu sunt neapărat pentru vânzarea terenurilor, dar nu pot să fiu nici împotrivă, punându-mă în pielea oamenilor care dețin niște proprietăți care nu prea sunt chiar proprietăți în momentul în care nu au terenul respectiv. Referitor la cuvântul JAF, da, e un cuvânt dur, dar n-am să mă opresc la cuvântul JAF, ci am să mă opresc la afirmația doamnei Pașcu, că am votat taxe maxime, dar eu nu știu dacă nu erau aceleași taxe ca în mandatul trecut. Și în mandatul trecut nu mi se păreau că sunt maxime. Era altă administrație, vă plăcea mai mult administrația trecută. Eu v-am spus că de ani de zile nu se votează. Nu, ați spus că anul trecut s-au votat taxe maxime, dar ați uitat să spuneți că mandatul trecut, când vă plăcea vechea conducere, mai mult... Și știți că vă place cancanul. Da. Și dumneavoastră cu circul. Mă rog, dar nu cum o ies, dacă ies să trecem în cancan. Eu am făcut referire la ceea ce s-a întâmplat anul trecut, pentru că... Lăsați-mă să-mi termin, nu m-am băgat peste dumneavoastră când ați vorbit. Vă rog frumos. Acum nu simți că nu funcționează la doamnă, mai la ceilalți. Încă o dată spun. La doșoare. Banii, vorbea domnul consilier Bujor, că banii sunt importanți pentru... acest moment. Da, sunt importanțe. Anul viitor va fi un an greu și nu greu din cauza utilităților, nu greu din cauza că nu vor fi încasări la așteptări, ci va fi un an greu pentru că vom avea multe cofinanțări. Anul viitor se vor face foarte multe proiecte. Dar și aici nu pot să spun că banii ăștia ne ajută prea mult, pentru că la ce nevoi sunt aproape că nu contează. Concluzia mea este că fiecare consilier are dreptul să gândească și să voteze așa cum este normal. Eu am spus doar un punct de vedere, luând-o din punct de vedere a necesităților, a banilor respectiv pentru primărie, nici nu ne ajută, nici nu ne încurcă. Ne-ar trebui mult mai mulți bani, dar am speranțe la oameni mai mari care ne ajută. Se pare că din anumite direcții, dumneavoastră ziceți că susțineți orașul, dar când s-ar fi putut susține, nu s-a văzut. Ne vom descurca și cu acești bani și fără acești bani, dar este clar că ca om de afaceri, când deții o proprietate, ai vrea să fie cu tot cu terenul de sub ea. Atât am vrut să spun, mulțumesc frumos. Doamna, o singură chestiune și promit să mă opresc. Eu văd că se uită de la ședința trecută până la ședința asta anumite chestiuni pe care le-aș aprecia elementare. Dar nu are sens, cred că, să intrăm în detalii, pentru că poate scoatem ședințele de consiliu din zona aia pe care o agrează anumite persoane din această sală. Mi-aș dori să credem fiecare dintre noi că la aceste proiecte nu că s-a muncit foarte mult, s-a muncit extrem de mult și se va munci în continuare ca să fie soluționate toate cele 200 și ceva de cereri. Eu n-aș vrea să fie trecut cu vederea efortul pe care l-a făcut, spre exemplu, Anca Munteanu, ca aceste dosare să fie în regulă și ca ele să poată obține avizul de legalitate al domnului secretar. Și ca noi să ne putem da un aviz favorabil pe comisie. Deci s-au făcut eforturi uriașe și atât eu cât și domnul Bujor și de asta am vrut să intervin. Pentru că eu cred că ar fi trebuit să ne mulțumim, domnul primar, că am avut atât eu cât și domnul Bujor curajul să inițiem aceste proiecte de hotărâre. Pentru că în condițiile în care avem un exemplar cum este domnul Cimpoieș în sala de ședințe, trebuie să ne asumăm și să fim atenți ca aceste proiecte să îndeplinească toate condițiile de legalitate și oportunitate. Da? Așa că cred că
înțelegem că fiecare dintre noi a depus un efort uriaș, dintre noi cei care suntem implicați în, în această comisie și în aceste proiecte. Și ne-am chinuit destul de mult ca ele să poată fi supuse, să ajungă în Consiliul Local și să îndeplinească condițiile prevăzute de lege pentru a obține un vot favorabil din partea Consiliului Local. Un pic mai explicit. Am spus că nu mai intru în detalii. Nu, intrați în detalii, că nu am înțeles. Pretează memoria să-și facă treaba, domnul. Ce promiteți? Haideți să depășim astfel de momente că... Da, vă rog, domnul consilier. Da, aș vrea și eu să-mi spun o opinie personală. Știu că sunt cam dintre cei mai tineri din această sală, dintre cei mai tineri persoane. Aș vrea să-mi exprim exact opinia personală cu privire la aceste proiecte. Voi face o paralelă, cumva, pentru că a fost exact gândul pe care l-am avut la ședința anterioară, nu rețin exact când a fost, când s-au vândut celălalt lot de terenuri de sub construcții. Dar unul singur s-a vândut. Nu, s-au vândut 14. Nu, nu, lăsați. Unul singur. Și vă spun și ce firmă, către ce firmă l-ați vândut, dar lăsați așa. Poate... La ședința anterioară, când a fost vânzarea, a fost singură vânzare. Nu, la ședința anterioară la care s-au făcut proiecte de vânzare, cu drept de preemțiune. Au fost două... Că nu s-au materializat, că nu s-au materializat efectiv, dar eu știu că au fost mai multe proiecte, dacă cumva greșesc, îmi cer scuze, așa știu că au fost un lot de mai multe proiecte, că nu s-au finalizat efectiv vânzările, asta e partea a doua, nu cunosc. Gândul meu a fost următorul care este prezent în mine și astăzi. Nu mi-aș imagina că în 1990, poate colegii mai în vârstă pot spune exact cum a stat situația, că cineva ar fi făcut un calcul economic și ar fi spus mamei și tatălui meu că nu au dreptul să cumpere apartamentul pe care îl aveau în chirie, pentru că păgubesc bugetul țării, probabil, sau cine, poate îmi puteți spune exact cine deține apartamentele. O societate privată. O societate privată. O societate privată. Privat. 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 Da. Stat. La final... Era seminarul Olivier Lesa și avea un acționar. La final, cred că acolo se ajungea, cred că la stat. Nu-mi imaginez că cineva ar fi făcut un calcul și ar fi spus și ar fi preferat părinții mei sau părinții dumneavoastră sau dintre dumneavoastră care a fost în această situație, nu imaginez că și-ar fi dorit să plătească în continuare acea chirie, având posibilitatea și dreptul legal de a cumpăra acel imobil. Părinții mei au avut acel drept legal de a cumpăra apartamentul în care și astăzi locuiesc. Deci, ideea este următoarea. Haideți să nu vedem aceste vânzări ca o afacere și haideți să vedem aceste vânzări ca o situație care există în momentul de față incorrectă și noi astăzi prezenți aici avem posibilitatea să o reglementăm și să o aducem în forma în care trebuie să existe și este corect să existe. Asta am avut de spus, vă mulțumesc. Da, mi-a scăpat ceva, tot mi-am... De ce ar trebui să mulțumesc? Că n-am înțeles partea cu mulțumire. Pentru că sunteți un alt rol de afaceri și ar trebui să înțelegeți. Eu nu cumpăr terenuri. Înțeleg situația, dar nu am înțeles care e mulțumirea, unde e, ca și cum ați făcut un serviciu. Poate terenurile dumneavoastră, de sub clădirile pe care le deținem, sunt proprietatea dumneavoastră, exact. Dacă ar fi fost, n-ar fi fost proprietatea dumneavoastră, probabil că mai mult ați fi fost interesat să le cumpărați. Eu am spus clar că pentru acești oameni care dețin niște proprietăți, niște terenuri care nu le dețin, e mult mai confortabil să le dețină, să înțeleagă că proprietatea e a lor pe veci. Nu, la un moment dat, vine altă administrație, se termină contractul de concesiune și îi pune să dărâme. E clar că este confortabil, dar asta cu mulțumirea... Mai ales că avem contracte de concesiune. N-am înțeles, aici n-am înțeles. Partea cu mulțumirea, aici vreau să ajung. Mulțumit sau mai... Nu, ați zis să vă mulțumesc dumneavoastră, deci nu văd... Da. Haideți, dacă mai sunt discuții pe marginea proiectului, da? Restul discuțiilor, vă rog, le aveți în afara președinției. Deci, la tot, cine este pentru? Deci, încă o dată, vă rog, cine este pentru?
16 voturi. Cine este împotrivă? Se abține cineva? Nu vot. Mulțumim. Proiectul numărul 19, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren cu număr cadastral 68215, în suprafață de 39 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Iconești, aferent spațiu comercial, situat în strada Cașinului numărul 2, municipiul Iconești, județul Bacău. Domnul secretar, vă rog să prezentați raportul de specialitate. Obiectul prezentului proiect de hotărâre îl constituie aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren în suprafață de 39 de metri, proprietatea privată a municipiului Onești, aferent spațiului comercial, situat în strada Cașinului numărul 2, municipiul Onești. Imobilul de teren aparține de proprietate privată a municipiului Onești. Pe acest teren, concesionarul a indicat construcție spre să facă funcțională. Față de cele arătate și conform prevederilor codului administrativ, propuneți pe analize și aprobare proiectul în formă prezentată. Mulțumim. Raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil, majoritatea. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului? Dacă nu sunt, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 20, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren cu număr cadastral 67756, în suprafață de 43 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, aferent spațiul comercial, situat în strada Cașinului numărul 2, municipiul Onești, județul Bacău. Domnul secretar, vă rog să prezentați. Obiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren în suprafață de 43 de metri, proprietatea privată a municipiului Onești, aferent unui spațiu comercial, situat în strada Cașinului numărul 2. Imobilul de teren aparține de domeniul privat al municipiului Onești, pe acest teren concesionarul a edificat o construcție înscrisă cartea funciară. Față de cele expuse și conform prevederilor codului administrativ, propunem pe analiză și aprobare proiectul în formă prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 21, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren cu număr cadastral 68373, în suprafață de 22 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, aferent extindere, spațiu comercial situat în bulevardul Loituz numărul 29, municipiul Onești. Domnul secretar, vă rog. Obiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării cu drept de preemțiune în terenul suprafață de 22 de metri pătrați, proprietatea privată a municipiului Onești, aferent extinderii spațiului comercial, stradul de 29 în municipiul Onești, imobilul teren aparține de domeniul privat al municipiului Onești, pe acest teren concesionarul a indicat o construcție înscrisă cartea funciară. Față de cele expuse și conform codului administrativ, propunem pe analiză și aprobare proiectului. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil, majoritatea. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Proiectul 22, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren cu număr cadastral 66763, în suprafață de 198 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, aferent spațiul comercial, situat în bulevardul Loituz numărul 35, municipiul Onești. Domnul secretar. Obiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren în suprafață de 198 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, aferent spațiu comercial situat în bulevardul Loituz 35, municipiul Onești. Numărul de teren aparține de domeniul privat al municipiului, pe acest teren concesionarul a lucrat o construcție înscrisă în cartea funciară. Ca urmare a celor expuse și conform codului administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectul în forma prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil, majoritatea. Comisia numărul 4. Favorabil și la Comisia 4. Dacă nu sunt discuții, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Pentru, da?
Proiect de hotărâre, proiectul 23, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren cu număr cadastral 63.280, în suprafață de 57 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, aferent spațiu comercial, situat în strada Poștei, numărul 2, municipiul Onești. Proiectul prezentului proiect de hotărâre pentru aprobarea vânzării cu drept de preemțiune a unui teren în suprafață de 57 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, aferent spațiu comercial, situat în strada Poștei, numărul 2, terenul aparține de mediul privat al municipiului Onești, pe teren concesional a edificat o construcție închisă în partea funciară. Ca urmare celor expuse mai sus și conform prevederilor autorului administrativ, propunem să analize și aprobare proiectul. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil cu majoritate. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Avem o abținere. Proiectul 24, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil teren în suprafață de 29 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, situat în strada Belvedere, numărul 4883, municipiul Onești, județul Bacău, înscris în cartea funciară numărul 63.491, Onești, număr cadastral 63.491. Proiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării prin licitație publică a unui teren în suprafață de 29 de metri pătrați, proprietatea privată a municipiului Onești, situat în strada de vedere 48, lot 3, municipiul Onești. Propunerea de vânzare a terenului are la bază dorința de a încuraja inițiativa privată prin conferirea unei stabilități pe durată mai lungă, care să permite persoanelor fizice sau juridice să investească, existând astfel premisele obținerii unor venituri suplimentare într-un interval scurt de timp la bugetul local, ce vor putea fi folosite pentru dezvoltarea infrastructurii localității. Ca urmare a celor expuse și conform codului administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumim! Raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil cu majoritate. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 25, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil, teren în suprafață de 29 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, situat în strada Belvedere, numărul 4884, municipiul Onești, înscris în cartea funciară numărul 65.282, Onești, numărul cadastral 65.282. Obiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării prin licitație publică a unui teren în suprafață de 29 de metri, proprietate privată a municipiului Onești, situată în Belvedere 4884. Solicitat propunerea de vânzare a terenurilor are la bază dorința de a încuraja inițiativa privată prin conferirea unei stabilități pe durată mai lungă. Ca urmare a celor expuse mai sus, conform prevederilor codului administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectul în forma prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil cu majoritate. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Avem o abținere. Proiectul 26, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil, teren în suprafață de 29 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, situat în strada Belvedere, numărul 4885, municipiul Onești, județul Bacău, înscris în cartea funciară numărul 65.965, numărul cadastral 65.965. Obiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării prin licitație publică a unui teren în suprafață de 29 de metri, proprietatea privată a municipiului Onești, situată în Belvedere, numărul 48, lot 5. Ca urmare celor expuse și potrivit codului administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumim. Raportul de specialitate a fost prezentat. Reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil, majoritate. Comisia numărul 4. Aviz favorabil cu unanimitate. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul. Cine este pentru?
Nu este împotrivă. Dacă sunt abțineri, nu abținere. Proiectul 27, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil teren în suprafață de 29 metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ponești, situată în strada Belvedere, numărul 4810, municipiul Ponești, înscris în cartea funciară 61543 Ponești. Adiectul prezentului proiect de hotărâre pentru aprobarea vânzării prin licitație publică a unui teren în suprafață de 29 de metri, proprietatea privată a municipiului Ponești, situată în strada Belvedere 4810. Ca urmare a celor expuse și conform prevederilor codului administrativ, propunem de aprobare și aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul, cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 28, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil teren în suprafață de 29 metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ponești, situat în strada Belvedere, numărul 4817, înscris în cartea funciară numărul 63208. Obiectul prezentului proiect de hotărâre a fost aprobarea vânzării prin licitație publică a unui teren în suprafață de 29 metri pătrați, proprietatea privată a municipiului Ponești, situată în Belvedere 4817. Formarea celor expuse și conform prevederilor codului administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectului în forma prezentată. Mulțumim. Raportul de specialitate a fost prezentat. Reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil cu majoritatea. Comisia numărul 4. Favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul, cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 29, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil teren în suprafață de 29 metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ponești, situată în strada Belvedere, numărul 4818, municipiul Ponești, înscris în cartea funciară numărul 65290. Obiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării prin licitație publică a unui teren în suprafață de 29 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ionesc, tot în prevedere 4.18. Forma de celor expuse, conform prevederilor codului administrativ, pe atunci și pe analiză și aprobare, proiectul de hotărâre pe urmă prezentată. Mulțumim. Dacă raportul de specialitate a fost prezentat, are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil cu majoritatea. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu, supun la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul 30, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil, teren la față de 4 metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ionești, situat în strada Culturii numărul 3, municipiul Ionești, înscris în cartea funciară numărul 67.990. Obiectul prezentului proiect de hotărâre a fost aprobarea vânzării prin licitație publică unui teren în suprafață de 4 metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ionești, situat în strada Culturii numărul 3. Ca urmare a celor expuse mai sus, conform prevederilor codului administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu sunt, supun la vot proiectul. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Avem o abținere. Proiectul 31, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil teren în suprafață de 222 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ionești, situat în strada Muncii numărul 5, municipiul Ionești, județul Bacău, înscris în cartea funciară numărul 67.641. Domnul secretar. Obiectul prezentului proiect de hotărâre a fost aprobarea vânzării prin licitație publică unui teren în suprafață de 222 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Ionești, situat în strada Muncii numărul 5. Ca urmare a celor expuse și conform prevederilor codului administrativ, propunem spre analiză și aprobare proiectul în forma prezentată. Mulțumim. Raportul a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil, majoritatea. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului,
Dacă nu supun la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? O abținere. Proiectul numărul 32, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil teren în suprafață de 392 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, situat în strada Muncii numărul 5, municipiul Onești, județul Bacău, înscris în cartea funciară numărul 67.368 Onești. Domnul secretar. Obiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil teren în suprafață de 392 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, ca urmare a celor expuse și conform cuvântului următorului administrativ, propunem să analizeze și aprobare proiectul de forma prezentată. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu supun la vot proiectul, cine este pentru? Cine este împotrivă? Abțineri? Mulțumim. Proiectul 33. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică unui imobil teren în suprafață de 42 de metri pătrați, proprietate privată a municipiului Onești, situat în Bulevardul Republicii numărul 16, municipiul Onești, județul Bacău, înscris în cartea funciară 67.602 Onești. Obiectul prezentului proiect de hotărâre constituie aprobarea vânzării prin licitație publică a unui teren în suprafață de 42 de metri pătrați, proprietatea privată a municipiului Onești, situată în Bulevardul Republicii numărul 16. Ca urmare a celor expuse și conform prevederilor codului administrativ, propunem să analizeze și aprobare proiectul de hotărâre formalizat. Mulțumim, raportul de specialitate a fost prezentat. Are cuvântul reprezentantul Comisiei numărul 1. Aviz favorabil, majoritatea inspectorului. Comisia numărul 4. Aviz favorabil. Dacă sunt discuții pe marginea proiectului, dacă nu supun la vot proiectul, cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Și proiectul 34, probleme de interes local. Încercăm să reușim cele care am făcut daliuri pentru ele. Cunosc că sunt cartierele, Porzeștiu și Slobozia, Lanii, Gării, care sunt mai înțeles. O problemă care se face la DPP și mi s-a spus o adresăm către administrație, problema proșnițelor din oraș. Problema proșnițelor oraș. Am înțeles de dat o comandă către DPP să se rezolve. Da, anul ăsta niciodată. Nu numai Onești. Și în altă parte de țară am văzut problema asta. Vă spuneți și ce trebuie să fac. Eu aș fi, în primul rând, aș fi putut să mulțumesc colegilor pentru că au votat proiectele cu vânzarea bunurilor proprietate privată a hotelului. Și mulțumesc și domnului primar pentru că a sprijinit la punerea, la introducerea acestor proiecte pe ordinea de zi. Au fost imparțial. Nici așa. De data asta n-ar trebui să fiți modest, domnia. Ați sprijinit și mulțumesc pentru acest lucru. A doua chestiune. Aș vrea să știu dacă ne puteți arăta, și nu numai nouă consilierilor locali, cred că toți oreștenii ar fi
am cântat, să vedem o imagine de ansamblu a modului în care va arăta piața ca casei de cultură. Adică am văzut niște bucățele pe care le-am spus pe Facebook. Dar la integrare tot proiectul. Eu m-am uitat pe parte din el, eu n-am văzut imaginile respective și de asta eram foarte curioasă cum va arăta în ansamblul lui, pentru că, spre exemplu, n-am văzut nicio toaletă. Sunt 5 toalete cu autocurățare, este în descrierea, dacă intrați pe... N-am văzut, spre exemplu, ciușmele pentru băut apa, nici din asta n-am văzut. Adică sunt multe, n-am văzut cuvere de gunoi. Nu știu dacă, și în mod normal, în planurile de acest gen ar trebui să am scoară. Integrare toată documentația. Eu am să mă uit, m-am uitat pe proiect atunci când am avut de analizat, de votat cofinanțarea de la bugetul local și atunci n-am văzut ceea ce a spus dumneavoastră pe Facebook. De asta am venit cu această întrebare, pentru că... Doamna director a cerut proiectantului tocmai pentru a susține imaginele, cu imaginele respective în Consiliul Județean la indicatorii economici. Am înțeles. Deci sunt de accent noi, nu erau la momentul la care sunt am... noi. Lângă documentația scrisă, am făcut și această prezentare cu imagini, dar e nouă prezentarea. Când am publicat-o în ziua respectivă, o primiseră ca și imagini. Restul, ca și caracteristici tehnici, erau o documentație. A fost doar o simulare din partea proiectantului cum ar trebui să arate anumite zone, dar pe materialele respective vedeți toate unde sunt amplasate. Sunt schițate, nu ca și o fotografie, dar sunt poziționate, toate reperele sunt poziționate pe schițele respective. Și în descriere găsiți tot ce vezi, ce știu că sunt inclusiv 5 toalete ecologice cu autocurățare, ce mi-a sărit în ochi. Da, e necesar, și acum ar fi fost necesară toaletă în zona respectivă, dar... Din acest motiv nici n-am pus toaletea anul trecut în zona de sus, pentru că știam că vor fi prin acest proiect și nu se justifica să... Mai am încă un mesaj primit de la un cetățean de bună credință, care spune că în spațiul de lângă Flanco, fostul bloc K, și pe malul râului K, și înainte de a trece podul, mai sunt niște figurine. Pitici, motanul pălțat. Astăzi s-a făcut curățenie. Acolo erau și niște fire. Am avut o sesizare, ar fi fost și niște fire, deși erau dezafectate de la cei de la electric. Nu exista pericol, dar azi s-a curățat zona. Cel puțin am discutat ieri pe tema asta, mi s-a ridicat ieri problema, nu știam de ele, dar... Am primit și eu mesajul, m-am gândit să vi-l spun și dumneavoastră, pentru că unul își dorește și ar dori să le recondiționăm și să le punem eventual într-un parc. Cel puțin a curățat, am discutat pe tema asta, să curețe zona și să vadă ce cu firele respective. Nu firele, eu mă refer la figurine. Nu, erau și niște fire ieșite din sesizarea care am avut-o, da, niște fire de curent, dar dezafectate. Nu, omul se referă la figurinele care sunt făcute foarte frumos. Și figurinele erau, am înțeles că sunt răsturnate, căzute, lovite și am dispus să curețe zona. La ora asta ar trebui să fie curățată zona. Dacă mai sunt observații, intervenții? Mă rog. Dacă toți suntem la mulțumiri, haideți să vă mulțumesc și eu, doamnă Dăireți, pentru verticalitate. Felicitări! Eu nu pot fi împotriva vânzării, de asta, nici dar nici nu m-au convins colegii și atunci m-am abținut. Colegii dumneavoastră? Ca să înțelegeți că a fost imparțialitate. Fiecare a hotărât cum a avut cea puțin de consiliere de democrație. Dacă mai sunt discuții, declar închise lucrările în ședințele astăzi.